Hello, dragile mele, din nou suntem împreună și din nou vorbim despre frumusețea și îngrijirea părului. Astăzi m-am hotărât să discutăm despre căderea părului post-sarcină, post-partum. Este un lucru care se întâmplă majorității femeilor după ce dau naștere și multe dintre ele cumva intră în panică. Vreau să vă asigur că este un proces normal, firesc. Cumva cred că vă așteptați la asta deja, pentru că ați auzit aceste lucruri, dar când o pățești tu, pare mai grav, evident, și cumva te panichezi mult mai ușor. Așadar, haideți să vedem de ce se întâmplă acest lucru și ce putem să facem pentru a reveni cât mai repede la starea inițială. Evident că experiența fiecăreia dintre voi poate fi diferită în ceea ce privește căderea părului postpartum, dar de cele mai multe ori aceasta apare cumva între 3 și 6 luni. Adică nu apare imediat după ce ai născut, ci, repet, undeva între 3 și 6 luni, în această perioadă se întâmplă schimbarea din acest punct de vedere. Repet, este un proces normal, nu trebuie să vă panicați, pe cât puteți și de asemenea trebuie să știți că lucrurile o să revină ușor la normal. Pe lângă schimbările hormonale foarte puternice care se manifestă în corpul vostru după naștere și pe lângă resetarea practic a întregului sistem hormonal, unul dintre factorii care contribuie foarte mult la această cădere a părului este deprivarea de somn, adică practic în momentul în care începi să ai grijă de bebe și să alăptezi, să te trezești mult mai des, să dormi mult mai puțin, din păcate acest lucru își spune cuvântul asupra sănătății foliculului pilos și în consecință avem de-a face și cu cădere determinată de acest lucru. Când vei reveni la somnul tău peste 18 ani, glumesc, când o să intri într-un program obișnuit din punct de vedere al somnului, în primul rând o să fii mai relaxată și nu o să-ți pese că-ți cade părul. Dar, categoric, și sistemul de reparare al corpului nostru poate să-și facă treaba mult mai bine și nu mai este întrerupt de 3-4 ori pe noapte ca să alăpteze. Pe perioada sarcinii, nivelul de progesteron și estrogen sunt foarte ridicate și asta mențin cumva părul în stare de alertă, în stare de creștere continuă. De asta foarte multe dintre voi experimentează în timpul sarcinii un păr mai bogat, mai lucios, mai frumos, lucru care, din păcate, atunci când aceste niveluri revin la cotele lor normale, părul mai rezistă cam 3 luni de zile, maxim 3 luni de zile într-o stare din asta de alertă, după care el va cădea și va face loc noului ciclu de creștere al părului. Practic asta se întâmplă din punct de vedere hormonal și de asta avem uneori căderi masive de păr după sarcină. Un semn foarte clar că părul vostru se regenerează este conturul, unde veți avea tot felul de firișoare mici ca un breton prost tăiat. Ăla este un semn foarte clar că părul vostru începe să crească din nou și puteți să răsuflați ușurate. E adevărat că mai aveți de așteptat până o să ajungă mai jos cu lungimea, dar asta înseamnă că organismul vostru face ceea ce trebuie și că va restaura cantitatea de păr pe care ați pierdut-o după sarcină. Sfatul pe care l-am pentru voi, pentru a evita sau pentru a face această perioadă cât mai ușoară din punct de vedere al părului, deși nu asta este prioritatea voastră, știu, dar sunt convins că totuși contează și modul în care te simți după sarcină și vrei să revii la o formă cât mai estetică și cât mai apropiată ție, așa cum erai obișnuită, este să vorbiți un pic cu medicul vostru despre asta. Adică este foarte important să verificați nivelurile de fier, zinc, de vitamine B și așa mai departe în sânge, pentru că fără acestea, din păcate, nu o să aveți cărămizile cu care să construiți un păr mai sănătos. De asemenea, o dietă foarte bună și bogată în proteină de bună calitate este esențială, pentru că, din nou, fără ea, din păcate, nu veți avea cu ce să construiți o piele și un păr foarte frumos. Știți că nu sunt un foarte mare fan al suplimentelor, dar în această perioadă cred că aveți nevoie de un boost din acest punct de vedere. Nu știu dacă mâncați suficient de mult și mai ales faptul că nu vă odihniți suficient de mult, nu știu ce efecte are asupra asimilării
elementelor de care aveți nevoie, așa că un pic de extra nu cred că strică în această perioadă de efort și fizic, și psihic, și mental, și emoțional. Cred că vă ajută. Știu că unul dintre cele mai la modă suplimente cumva este Forcapilul. Nu l-am folosit, însă am foarte multe cliente care îl folosesc, cărora le-a fost recomandat și care se declară mulțumite de el. M-am uitat pe ingrediente: L-cisteină, vitamina B5, oxid de zinc, vitamina B6, D3, B9, biotină. Adică, din punct de vedere al ingredientelor, cumva mi se pare că este ok. Îi spun că este pentru păr și pentru unghii. Mai sunt și altele, ăsta l-am avut cumva la îndemână. Fac mențiunea că nu este un material plătit de Forcapil, adică nu este un content sponsorizat, pur și simplu e random. L-am luat pentru că l-am avut la îndemână. Repet, mai sunt și altele. Discutați cu medicul vostru despre asta și poate o cură de 2-3 luni de zile v-ar ajuta măcar să stați mai liniștite că ați încercat să faceți ceva pentru părul vostru. De la exterior putem să influențăm lucrurile de asemenea folosind produse tonice care să stimuleze circulația la nivelul periferic și care să aducă un aport de energie și de vitamine foliculului pilos pentru a ne asigura că acesta are condițiile optime de funcționare, pentru a ne asigura că pielea de la nivelul capului este suficient de hidratată ca lucrurile să se întâmple normal. Apropo de asta, dacă vă spălați mai des pe cap, să știți că nu cade păr mai mult, deci puteți liniștite să vă spălați cât de des pe cap vreți voi și de asemenea, dacă vă tundeți, nu se oprește căderea părului. Cele două nu au legătură una cu cealaltă, deci puteți să vă tundeți dacă vreți să vă tundeți, dar nu vă tundeți pentru că opriți căderea părului. Cel puțin firele căzute nu mai sunt la fel de lungi, poate nu vă mai deranjează vizual la fel de puternic, dar cele două nu sunt legate una de cealaltă, deci nu aveți de ce să faceți asta dacă nu vreți să faceți asta. Așadar, ca și concluzii, în perioada de după naștere este normal să-ți cadă părul, aproximativ între 3 și 6 luni. Atenție la dietă, încercați să dormiți cât puteți, dar știu că este greu să dormiți în această perioadă. Măcar aveți grijă să mâncați cât mai multe alimente care sunt bogate în fier. De asemenea, încercați să vorbiți cu medicul vostru despre suplimente care ar putea să vă ajute să fie benefice. În principiu, să aveți beurile, să aveți fier, zinc acolo băgate, evident și restul care vă pot ajuta din acest punct de vedere. Din punct de vedere al stylingului, încercați să țineți lucrurile mai low, adică să nu stresați părul, să nu trageți părul mai mult decât este cazul. Tunsul nu vă ajută să oprească căderea părului, puteți să folosiți tonice și soluții împotriva căderii părului, dar e un proces, nu l-aș stopa, e un proces natural, adică și dacă ar fi ceva care să-l stopeze, nu l-aș stopa, l-aș lăsa să se ducă și m-aș asigura că foliculul și fibra nouă capilară sunt sănătoase ca să producă un păr cât mai sănătos, să pot să mă bucur de el. E adevărat puțin mai încolo, dar să știu că lucrurile cresc așa cum trebuie. Încercați să folosiți produse de volum, care măcar să-l facă să pară că este puțin mai mult. În cazul în care firișoarele de aici încep să crească prea mult, încercați un breton fake, așa puțin mai lung, care să combine firele pe care le aveți cu niște fire pe care le tăiați ca să pară că așa ați vrut, nu că așa a crescut. Și în ultimul rând, nu vă stresați. Este un proces natural. Prioritatea în acest moment este bebelușul proaspăt care a venit pe lume și în mod sigur lucrurile o să se regleze dacă aveți grijă de toate lucrurile despre care am vorbit. Dragile mele, cam asta a fost în legătură cu căderea părului după sarcină. Dacă mai aveți orice fel de întrebări sau soluții sau lucruri care v-au ajutat, vă rog scrieți în comentarii ca să vadă absolut toată lumea și să ne putem inspira unii de la ceilalți. Mă găsiți de asemenea pe Facebook și pe Instagram, cu mare drag vă răspund. Și până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!